precedenta ediție de Ligă Secundă. Arnautu se oprește și ratează penaltiul, dar atenție, de la margine vine o semnalizare, penaltiul va fi reluat. Execuția va fi reluată, semnalizarea asistentului, pentru că probabil portarul Popa nu a stat cu ambele picioare pe linia porții, motiv pentru care este și avertizat. Așa este. Așa este. Dacă ar vedea și... Da, cu siguranță e frustrant pentru jucători care nu văd, care nu au acolo. Degeaba îi arată Popa, nu. Nu putem vorbi sigur despre un penalti ratat. Goluri a marcat Marinescu în acest sezon. Șutul lui Marinescu. Din nou portarul nu stă pe linia porții. Așa ceva. Așa ceva mai rar. Să-l vedem, pentru că centralul se duce la... Nu e. Nu e, oameni buni. Nu este. Din acest sezon, din vara trecută. Asta e regulamentul. Dacă... Nu... Așa ceva mai rar. Dar este... S-a întâmplat asta în scurt timp. Al treilea executant. Mezacoli execută al treilea penalti și ratează! Incredibil!